bagă și drumul prin junglă. Au de nevastă aici, jungla junglelor. La șerpărie. La șerpărie, tată. Da, uite, de tama e șolofanul marea. De marea tati. Uitează castelele astea. Că dacă tot timpul conduc, asta e aici. Ne mai trimis și ei. Și e stremer. Și aici. Și aici mai sunt. Asta de pe vremea... Cu englezilor. Da, da, da. Uite asta Că multe seamănă stilul englezesc, așa. Da. Asta scurt așa de 1 minut, 2 maxim. În zonele astea mai importante se întâmplă ceva pe aici. Vrei să intrăm în inima